Bună ziua frumoși mei tauri, bine ne revedem dragii mei, astăzi vom face etalarea cu de toate, da? Cu iubire, bani și sănătate. În descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii. Vom începe ca de obicei cu iubirea. Pentru cei care deja aveți o relație, nu contează că e o relație unde aveți o căsnicie sau dacă este o relație care doar ce a început, vom vedea care este atmosfera, să spunem așa, sau energia în această perioadă pe partea sentimentală pentru cei care aveți o relație. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în taur, da? Hai să vedem, frumoși mei tauri, cei care aveți o relație, cum se aspectează partea sentimentală, emoțională în această perioadă. Perioada poate fi valabilă o lună de zile de acum înainte, depinde, pentru că, doar ce am intrat în, să zicem așa, aproape de jumătatea lunii, așadar poate fi valabilă până la jumătatea lunii iulie. Prima carte, 6 de cupe. Interesant. Trecutul are de văzut în această perioadă cu relația ta. 10 de cupe și 6 de spade. Wow! Mulți dintre tauri ajung în sfârșit la liman, dragii mei, în relația lor. Sunt momente de nostalgie, această perioadă este o perioadă nostalgică în care dăm așa filă după filă în relația noastră, să căutăm cumva toate momentele, atât frumoase cât și mai puțin frumoase. Este un fel de reevaluare a relației din punctul zero în care a început această relație. Dar are un final, îmi vine să spun, sau are un obiectiv această reevaluare a relației. Obiectivul este să ajungem la liniște și pace, pentru că 6 de spade este o carte care ne arată că această persoană pleacă dintr-o zonă zbuciumată cu intenția să ajungă la liman, cu intenția să ajungă la liniște și pace sufletească. Da? Nu contează ce bagaj aveți în această relație, pentru că nu ăsta este obiectivul, să vedem ce bagaj avem. Obiectivul este, cu bagajul pe care îl avem, dând filă după filă a relației noastre, văzând și binele și mai puțin binele prin care a trecut această relație, să ajungem la liniște și pace. Obiectivul este ăsta, da? Este o perioadă de tranziție a acestei relații pentru mulți dintre voi. Hai să vedem ce mai avem mai departe. Judecata. Regina de monede, regina de spade. Vedem două persoane care încearcă două persoane diferite, dar în același timp cu ceva asemănări. Îmi atrage atenția foarte tare faptul că sunteți spate în spate, dar nu pentru că ați refuza, îmi vine să spun. Nu cred că vă refuzați unul pe celălalt sau că nu vreți să discutați aceste probleme. Nu, bine, probleme. Acest trecut care va fi prezent în viața voastră. Este vorba de niște lucruri care trebuie clarificate între voi. Diferențele dintre voi trebuie cumva clarificate, vine să spun, sau acceptate pur și simplu, sau transformate, pentru că aici vorbim despre o schimbare de mentalitate. Unul dintre cei doi, sau poate pe amândoi, v-a costat foarte mult, v-a fost foarte greu să faceți anumite schimbări în concepțiile voastre. Nu știu, poate unii dintre voi vedeați, nu știu, căsnicia sau iubirea într-un anume fel și celălalt vedea în alt fel, da? Și aici e vorba despre atât de multe diferențe dintre noi pe care acum e momentul să le clarificăm, acum e momentul să ne dăm seama că ne-am maturizat de fapt împreună, să ne dăm seama că putem să discutăm lucrurile fără să ne acuzăm, fără să ne supărăm, fără să ne punem spate în spate. Sunt foarte multe lucruri pe care taurii împreună cu partenerul de viață
le vor pune pe masă, le vor clarifica. Acum, o mică avertizare ce simt aici este, pentru că, în primul și în primul rând, hai să vedem diferențele dintre voi. Unul este foarte realist și foarte bazat pe, hai să spunem așa, pe ce e în mână nu-i minciună sau pe concret. Mie demonstrează, da? Unul este cu mie trebuie să-mi demonstrezi. Și o spune sus și tare sau întotdeauna probabil că a spus-o sus și tare. Aș spune că această persoană ești tu. Celălalt este o persoană foarte critică, este o persoană foarte ar putea să fie foarte înțepătoare, da? Înțepată și înțepătoare, să fie acuzatoare sau cel puțin să zică asta nu faci bine, asta altă nu faci bine, viziunea ta nu e bună. Aici vedem multă critică în această persoană. O persoană foarte inteligentă, o persoană care în timp, da, a ajuns să se protejeze mai mult decât ar fi trebuit, cel puțin față de tine, da? Acum, diferențele dintre voi sunt care sunt, dar asemănările dintre voi doi sunt pragmatismul, pentru că ambele regine sunt pragmatice, și generozitatea. Doar că tu ești mult mai generos, mult mai practic, iar celălalt a fost cândva foarte generos din punct de vedere emoțional și a luat-o cumva, da? Și acum nu mai e la fel de generos. Dar în el, în interiorul lui, în ea, această persoană, în interiorul ei această persoană este foarte capabilă să ofere foarte multe lucruri, doar că probabil a suferit destul în această relație și e cumva mai în gardă. E în gardă. Dar, faptul că se dă filă după filă în relația voastră și se clarifică multe lucruri, aș spune că această persoană se va deschide pentru că scopul este să se ajungă la liman, să se liniștească lucrurile și relația să fie una calmă și să fie una în care se acceptă diferențele dintre cei doi. Pași de spade, 10 de bâte și spânzuratul. Mie vine să spun că foarte mulți dintre voi aici ați avut parte de o trezire. Ori v-ați schimbat concepția, ori v-ați schimbat punctul de vedere, să zicem așa. Dacă înainte vedeam doar, nu știu, după cum am zis mai devreme, relație sau, nu știu, o relație idealizată într-un fel anume, nu, acum nu. Aici e vorba de o certă empatie. Pentru unii dintre voi, eu cred că mulți v-ați pus în papucii celuilalt sau amândoi s-au pus în papucii celuilalt și aici se observă sau s-a observat cât de mult s-a îngreunat această relație pentru că nu ați făcut-o mai devreme, nu v-ați pus mai devreme în papucii celuilalt. Aici e vorba despre, în sfârșit, găsim înțelegere și să găsim motivele pentru care relația asta era una greoaie. Eu nu văd aici gelozie, nu văd, da, văd micul detectiv, ăsta e la foarte atent, da, e o energie în aer, a existat o energie de foarte multă atenție. Fiecare dintre voi a fost foarte atent la celălalt, să vedem, băi, poate v-ați gândit, băi, de ce e atât de stresat partenerul meu, de ce
De ce e atât de complicată relația între noi? Ce bagaj aduce fiecare? Eu cred că aici s-a făcut o profundă introspecție în relație, sau poate fiecare dintre voi și-a făcut propria introspecție în propriile traume, da? Traume din copilărie. Aici vedem o urmă de vindecare, vine să spun, dar în același timp ajungem la concluzia că indiferent cât de greu ne-a fost sau cât de multe probleme am avut în relația asta, în momentul în care fiecare dintre noi s-a trezit așa, sau s-a maturizat, sau a crescut într-un fel sau altul, ajungem la concluzia că această relație merită orice sacrificiu, oricât ar fi de greu sau oricât de complicată ni s-ar părea relația, pentru că există diferențe foarte mari, unele foarte mari între noi, nu contează, e ca și cum nu contează cât de greu este, vom reuși. Da? Vom face sacrificiile, fiecare dintre noi va face sacrificiul ca această relație să ajungă să fie una care să nu mai stea așa atârnată într-un fir de ață, ci pur și simplu una care să ajungă într-adevăr la liman. La capătul cărților pentru voi avem îndrăgostiții. Aici asta vrea să ne spună justiția. Vrea să ne spună că e vorba despre cumva o acceptare că între noi doi există, domne, o conexiune foarte strânsă și foarte, îmi vine să spun subtilă, nu știu de ce vine să spun subtilă. Da? Deci aici nu văd un divorț. Un divorț se poate întâmpla doar, da? Pentru că această combinație ne poate spune că alegem să ne despărțim, dar există doar o singură variantă, nu are cum să fie pentru multă lume. Varianta este cei care într-adevăr au fost fericiți în această relație, dar indiferent de generozitatea unuia dintre cei doi, indiferent de cât de mult a încercat unul să-l destupe pe celălalt, celălalt parcă tot timpul era împotrivă, era ca și cum nu-mi spui tu mie ce să fac, pentru că aici au multă critică, da? Nu-mi spui tu mie că eu trebuie să, nu știu, să mă trezesc. Vorbim de o persoană care s-a pus în contră, da? În aceste cazuri, da, putem să vorbim despre o saturație a celuilalt de a-i spune tot timpul celuilalt că trebuie să se schimbe, că trebuie să facă nu știu ce, că trebuie să-și schimbe concepțiile, că nu știu, da? Atunci, da, această relație devine una din ce în ce mai greoaie, devine una din ce în ce mai în gardă, mai suspicioasă și devine, da, la un moment dat, unul se trezește, cel care tot încearcă să-l destupe pe celălalt, se trezește și zice: de ce, Doamne iartă-mă, să mai car în cărca mea această povară a acestei relații și să nu iau decizia să renunț. Da? Pentru puțini, foarte puțini dintre voi ar putea să fie vorba despre o despărțire sau despre un divorț. Doar dacă vorbim despre acest gen de partener cu care n-ai cum să ajungi să te înțelegi cu el pentru că o ține pe a lui. Da? Doar așa. Și nu vrea să facă niciun sacrificiu pentru că îi se pare că a făcut foarte multe sacrificii în trecut. Da? Despre asta e vorba. Nu pot să zic altceva, dragii mei tauri. În schimb, aș putea să spun că este o etalare foarte pozitivă pentru restul de tauri care nu au aici treabă cu nicio despărțire. Hai să vedem pe cei singuri. Taurii mei frumoși, voi cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în taur și sunteți borlaci sau separați. Luna iunie-iulie, să vedem.
Lumea, se închide un capitol cu succes. 7 de spade, un capitol de păcăleală. E ca și cum mi-ajunge cât am fost de păcălit, mințit, m-am lăsat, de fapt, da? Aici e ca și cum cu mine s-a terminat vrăjala, s-a terminat minciuna, miros mincinosul de la distanță, da? 8 de spade, 7 de spade, 8 de spade, foarte interesant. Ai fost într-un cerc vicios până acum, îmi vine să spun, dar acest cerc vicios se închide. Că este vorba despre, ai intrat în relații cu persoane care te-au dus mereu și mereu în aceeași buclă. Era ca un fel de standard de relații. Întotdeauna găseai aceleași persoane care să te păcălească, să te mintă. Da, era acel cerc vicios. Te ducea mereu la un blocaj în care ziceai, băi, nu înțeleg de ce, Doamne iartă-mă, atrag numai persoane de genul ăsta în jurul meu, care să mă mintă și să mă, nu știu, să profite de mine și așa mai departe. Dar ajungem aici la o mare conștiință. Taurul se trezește, Taurul ajunge să devină foarte, foarte conștient că nu are de ce să se mai, să spunem așa, să mai pună botul la vrăjală, îmi vine să zic, da? Aici e vorba despre Taur care a devenit foarte, foarte conștient și a devenit foarte bun mirositor al vrăjelilor, da? 4 de cupe, 10 de monede, regină de bâte. Cred că în momentul de față nu mai ești deschis, să zicem, acum cel puțin în această perioadă, să te gândești la ceva serios. Este vorba despre, cum ar veni așa, Taurul a devenit o persoană integră, cred că e corect în românește, care, după cum am zis, nu mai pune botul la vrăjeli, dar care vrea să stea o perioadă să analizeze tot ce a putut să învețe din toate aceste lecții de vrăjală la care a fost supus în ultima perioadă sau poate, de ce nu, de-a lungul vieții, da? Că, după cum am spus, toate aceste persoane pe care tu le lăsai să intre în viața ta, să te manipuleze și să te mintă și să te facă de cap așa, te duceau în aceeași buclă și tot timpul aveai relații la fel, da? Cu același gen de persoană. Dar acum, Taurul e ca și cum analizează foarte bine tot ce a învățat până acum, în momentul de față, de la foste persoane sau foste relații din viața lui. Nu te văd să fii axat pe a te gândi la ceva serios în momentul următor. Nu. În primul și în primul rând, da, Taurul vrea ceva serios, bineînțeles, toți Taurii vor vrea întotdeauna ceva serios, doar că aici vedem că probabil unii dintre voi nu ați terminat, hai să spunem așa, nu că n-ați terminat în totalitate o relație. Mie îmi sună o ofertă de la o fostă persoană din viața ta aici. O persoană probabil într-o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător. Ori ați avut o relație, ori ați fost căsătoriți, ori ați avut o relație de lungă durată care s-a încheiat pentru că există minciuni, păcăleală, nu știu, bine, păcăleală, manipulare și așa. Deci persoana asta a venit cu un bagaj de genul ăsta. Relația a fost una falsă, îmi vine să spun, n-a fost una foarte reală. Și mie vine să spun că îmi sună aici a ofertă din partea acestei persoane. Că este doar o ofertă la o cafea, că este doar o ofertă, de ce nu ar putea să fie și o ofertă de împăcare pentru unii dintre voi. Hai să vedem ce avem mai departe, pentru că miroase mie aici ceva de genul ăsta. 2 de bâte, 8 de cupe și 9 de monede. 10 de spade la capătul cărților. După cum am simțit să spun la început, cu lumea și cu 7 de spade, Taurul nu mai pune botul la vrăjală.
Indiferent dacă există posibilitatea pentru unii dintre voi să se întoarcă persoana asta cumva să-ți facă o ofertă de că e împăcare, că e detatonare a terenului, poate fi doar asta. Taurul are alte obiective. Taurul e ca și cum se zice în românește, când întorc spatele, îl întorc, nu mă mai întorc din drum, nu mă mai întorc la ce știu, ce cunosc, ce a fost, da? Taurul nu va pune botul la vrăjală. Taurul impune respect, taurul se respectă pe el însuși, e ca și cum dacă am plecat sunt. Nu mai am niciun motiv să mă întorc, să retrăiesc din nou același ciclu pe care deja îl cunosc. Odată ce am încheiat capitolul ăsta, este bun încheiat, da? Deci dacă vorbim despre o persoană din trecutul tău care încearcă să te mai vrăjească un pic, aș spune că nu are nicio șansă. Dacă tu ești cel care vrei să vrăjești pe cineva din trecutul tău cu care a avut o relație, nu vei avea nicio șansă. Vreau să rămână clar, da, pentru că se poate citi viceversa. 10 de spade ne arată că acest final a fost unul dureros. Nu ai avut parte de o relație care să se termine într-un mod plăcut, îmi vine să spun. Faptul că nu te văd în momentul de față dispus sau cel puțin nu te văd, hai să spunem, pregătit, pentru că încă poate nu știi ce fel de persoană îți dorești sau poate că aici este vorba despre neîncredere, normal, dacă tot am fost în buclă și tot timpul am avut parte de același tip de persoană, același tipar de persoană, normal că aici nu mai îmi arde mie să mai intru într-o relație în momentul de față. Până când taurul nu se va pune cu adevărat pe picioare și va învăța să fie egoist, individualist, da? Și să spună cine nu mă respectă nu are cum să mă aibă, aici vorbim despre o lecție, da? Dar eu simt aici foarte mult faptul că taurul a crescut foarte mult, foarte mult, pentru că a trecut prin lucruri urâte din punct de vedere emoțional și taurul nu mai e dispus să treacă din nou prin aceeași buclă. Ajunge cu suferința, e ca și cum taurul își spune ok, da, mi-ajunge, am stat în relație unde suferința a fost foarte mare. Nu mai vreau, acum mă ridic de la pământ, dar nu mă ridic ca să intru într-o altă relație, ci mă ridic ca să văd, să evaluez și să văd cam ce mi-aș dori, cum mi-aș dori să fie următoarea relație. Pentru că cu persoane egoiste, impulsive și așa mai departe, unde atracția sexuală era foarte mare, am avut experiențe, vreau altceva, dar încă nu am găsit ce vreau, încă nu știu exact ce fel de persoană mi-aș dori și taurul este în, hai să spunem, evaluare în momentul de față a ce ar putea să-și dorească, ce tip de persoană ar putea să-și dorească. Cred că este un moment de împuternicire personală, îmi vine să spun. Sau, mă rog, putere personală, dacă vrei, pentru tine. Da. Persoana din trecutul tău care am spus că ar putea să fie că vrea să se împace cu tine sau cel puțin vine cu o ofertă, poate fi deja într-o altă relație. Dar vine să tatoneze terenul și la tine. Hai să vedem. Bănuții, jobul și sănătatea pentru voi. Bani, sănătate, job, tot ce înseamnă finanțe pentru tauri. Soarele, wow, succes, dragii mei tauri, începem aici cu bine. 7 de bâte și as de cupe. Pentru unii dintre voi poate fi o ofertă pe care o primiți și va trebui să vă ascultați intuiția, vine să spun, pentru că pe voi vă văd în principiu cu garda sus, e ca și cum ar putea să fie un refuz. Da.
Aș spune să vă dați voie să vedeți ce vă spune interiorul vostru, ce vă spune inima, pentru că aici există foarte mare nevoie de ascultat intuiția. Nu sta, nu spune primul răspuns să nu fie nu, îmi vine să zic, da? Indiferent ce vine către tine. Încearcă să evaluezi bine și vezi dacă merită sau nu merită această ofertă. Dar nu da răspunsul în prima clipă, pentru că primul impuls pe care l-ai este să refuzi. Acum, pentru alții dintre voi, dacă nu vorbim despre o ofertă, putem să vorbim aici despre probabil un proiect pe care îl aveți, care până acum poate v-ați simțit limitat. N-ați reușit să avansați foarte mult în acest proiect, cu toate că este un proiect creativ, este un proiect foarte măreț, îmi vine să spun, este un proiect bazat pe un succes anume. Poate fi vorba despre un succes dacă tu reușești să îți vezi limitele, care sunt limitările tale, care sunt frânele tale, pentru că aici e vorba despre tine. Nu cred că te limitează altcineva, e doar în imaginația ta că te limitează cineva. Aici e vorba despre o frână pe care tu o ai în legătură cu acest proiect al tău. Încearcă să observi și să eliberezi aceste frâne pe care le ai, pentru că nu te lasă să ajungi ca acest proiect să se materializeze și să fie unul de succes. Da? Atenție la asta, dragii mei tauri. 5 de cupe, pași de spade. Ce iese pașul ăsta de spade a ieșit și la voi și la berbec. Și 4 de cupe. O energie joasă aici. Cred că trebuie să fii foarte, foarte atent. Da? Deci aici avem două energii de analiză, să spunem așa, de atenție sporită. Dar e vorba de a-ți analiza poate frica de eșec sau frica de a îndrăzni să pui pe piață proiectul ăsta, pentru că vorbim despre niște frâne ale tale. Dacă vorbim despre acea ofertă despre care vorbeam înainte, am zis că trebuie să te asculți intuiția, dar nu este vorba doar despre... Eu nu te văd să ai încredere în intuiția ta. Nu te văd foarte... ca și cum în alte dăți când am avut încredere în intuiția mea am pierdut. Și nu te mai văd dispus să-ți folosești intuiția. Acum, Taurul nu are cum să funcționeze fără minte și fără obiectivitate sau fără a fi obiectiv. Da? Deci aici vorba despre un fel de, hai să spunem așa, cântărire, analiză foarte bună între cum mi se pare că este oferta asta, da? Mă pun și investighez, nu știu, poate este vorba despre o firmă care, nu știu, are o grămadă de sucursale, zic și eu un exemplu, da? Nu stau doar dacă intuiția mea îmi spune, băi, ce tare, e mișto la firma aia, parcă m-aș duce, dar mi-e frică să nu pierd cioara din mână ca să o dau pe aia după garda. Ce fac? Încep să investighez, să văd, nu știu, în stânga și dreapta, întreb pe toată lumea, băi, știi firma cu tare, cum se comportă cu muncitorii, cum, nu știu, tot felul de informații, ai nevoie de informații ca să poți să te clarifici. Nu e vorba doar despre a lua o decizie din impuls, să zici, mi-ascult intuiția și îmi spune, da, mă duc, nu e vorba despre asta, este vorba de a te informa. Informează-te în stânga și în dreapta și în funcție de ce îți spune și intuiția ta, după ce ai primit toate informațiile acestei oferte, atunci iei decizia, da? Despre asta e vorba aici. Nu e vorba despre a accepta ceva doar din punct de vedere intuitiv, pentru că în trecut ai avut de-astea, ai făcut de-astea și mai rău te-ai dezamăgit, da? Îndrăgostiții,
2 de bâte și 2 de spade. Măi, ce dualitate aici. 2, 2, 2 pe ultima filă. La capătul cărților avem rege de bâte. Dragii mei, rege de bâte și diavolul. Atenție la frici, atenție la iluzie sau deziluzie, atenție la materialism, pentru că dacă sunt pornit doar pe, hai să zicem așa, sunt cad în tentația să fiu doar, hai să spunem egoist, că nu-mi vine un alt cuvânt în momentul de față, egoist și mă gândesc doar la bani și doar la bani. Bani. Ei, aici atenție mare dacă vă simțiți într-un fel sau altul tentați să faceți orice. Când zic orice, poate fi orice. Inclusiv călcat pe cadavre ca să ajungeți voi în vârf, ca lider. Da, inclusiv asta. Cu toate că noi stă în fire unui taur, dar niciodată nu se știe care e tentația atât de mare. Există conotație de un contract aici, există conotație de o colaborare pentru unii dintre voi, dar nu o văd dispuși, dragii mei. Unii dintre voi chiar nu aveți multe frâne, unii dintre voi. De-aia spun că e cazul să fiți foarte atenți care sunt fricile astea atât de mari, care sunt. Dacă tu, hai să zicem așa, vorbim despre proiectul despre care vorbeam, ai un proiect, dar îți este frică pentru că ai mai avut proiecte în trecut, ai pierdut, nu știu, ești pe negativ într-un fel sau altul, proiectele tale pot avea legătură cu colaborări cu alte persoane, poate avea legătură cu comunicare, cu creativitate, artă, da? Tot ce înseamnă artă poate fi. Poate fi un proiect foarte ambițios, dar nemulțumirea, pentru că aici este vorba despre o insatisfacție, o nemulțumire sufletească în care eu nu pot să mă văd. E o nemulțumire față de tine. Eu nu mă pot vedea pe mine ca o persoană de succes, o persoană creativă, o persoană să ajungă atât de departe. Este vorba despre o neîncredere totală în tine. Aici e momentul să începi să deschizi ochii și să te întrebi de ce. Care e atât de mare trauma? Care e trauma aia atât de mare și cât de multe pierderi ai avut în alte dăți când ai făcut afaceri, de exemplu, sau ai avut proiecte, încât să te țină atât de mult pe loc și să nu mai ai încredere în tine că poți fi o persoană de succes. E vorba despre a te analiza pe tine, eu nu pot să spun altceva. Pentru că tu ești o persoană foarte ambițioasă, poate că ceea ce se întâmplă cu tine este că nu știi când trebuie să accepti o ofertă sau când trebuie să spui nu unei oferte. Aici e vorba despre, Doamne, tu ești o persoană foarte ambițioasă, dar dacă nu știi când să faci pasul, atunci ai o problemă. Atunci trebuie să vezi, să stai cu ochii pe tine și să te analizezi. Când, cum și de ce ai avut pierderi din cauza faptului că n-ai știut când să zici da și când să zici nu. Sau când să acționezi și când să stai pe loc. Aici depinde, nu este o citire privată, dragii mei, nu pot să spun altceva. Eu cam asta simt aici. Dacă vorbim despre job sau despre acea ofertă despre care vorbeam, aici vorbim despre oferta este pe masă, oferta este contractul, îmi vine să spun că este cumva pe masă. Încearcă doar să vezi, pentru că e ca și cum tu nu ești dispus nici măcar să citești contractul ăla, nu ești măcar dispus să investighezi despre acea firmă. Ești închis total. Ești închis total în a face vreun efort ca să vezi dacă merită sau nu să alegi să mergi la această firmă nouă.
Nu știu de ce simt lucrurile astea la voi, dragii mei. Atenție la frici, atenție la, nu știu, după cum am zis, și materialismul aici. Dacă tu ești foarte, foarte obsedat aici de a face bani mulți, e posibil pentru unii dintre voi să aveți un exces de încredere cu soarele aici. Atenție, aici sună foarte mult a obsesie materială și să aveți exces de încredere și aici vorba despre niște limite pe care trebuie să ți le pui tu. Și să spui, ups, stai așa, stai că mă trezesc aici și soarele aduce lumină în conștiința noastră. Și dacă eu mă simt pe mine și îmi dau seama că am un exces de zel, am un exces de, nu știu, de încredere, trebuie să-mi frânez excesul și să mă centrez, să văd, să fac lucrurile bine pentru mine, nu să mă duc aici să mă las ghidat de obsesia mea. Pentru că dacă nu te frânezi la timp, îmi vine să spun, aici vei avea parte vei avea parte de o dezamăgire, vei avea parte de un, nu știu, un fel de paria a societății, îmi vine să spun, în viața mea n-am spus aceste cuvinte, nu știu de ce mi se transmit aceste cuvinte. Atenție la cei care știți că aveți exces de încredere în voi. Veți avea pierderi probabil, va trebui să analizați foarte bine care vă sunt excesele și să acceptați că sunteți o persoană excesivă care se aruncă în primul proiect sau în prima idee pe care o are fără să investigheze. Se bagă să facă poate, de ce nu, investiții, fără să aibă cunoaștere, fără să aibă cunoștințe, fără să aibă... Da, să fie în cunoștință de cauză unde vreau să bag banii ăia. Da? Și se bagă din exces de încredere. Și e posibil aici să existe dezamăgiri destul de mari. Încearcă să fii cât mai ambițios posibil, dar nerefuzând să te vezi pe tine când ești în exces de încredere, da? Despre asta e vorba aici, nu pot să zic altceva. Din punct de vedere al sănătății, vedem că vă veți simți mult mai bine de cum vă simțeați sau de cum v-ați simțit până acum. Trebuie să observați foarte bine cum vă tratați, îmi vine să spun, corpul. Ca materie mă refer. Taurului nu este foarte greu să își trateze bine corpul. Au existat, probabil, momente în ultima perioadă în care, poate unii dintre voi aici, atenție cu băutura, dragii mei, avem cupe în 3 cărți. Poate unii dintre voi ați făcut într-adevăr exces de, nu știu, beam în fiecare seară în ultima perioadă și nu e vorba despre, eu nu văd aici probleme de sănătate din cauza băuturii, dar e vorba despre că e momentul să te frânezi un pic. În cazul în care ai căzut în anumite extreme ciudate, nu pot să nu îmi aduc aminte de diavolul ăsta, da? Poate de supărare. Unii dintre voi v-ați apucat de băutură de supărare, că, nu știu, ați avut pierderi, că ați avut lipsuri din punct de vedere emoțional, că v-ați simțit singur, poate fi orice, da? Care poate, cu timpul, să-ți afecteze într-un fel sau altul sănătatea. Știm ce face băutura în organism în momentul în care se bea în fiecare zi mari cantități, nu știu, habar n-am, aici vorba despre orice exces ai avea care îți poate face rău din punct de vedere al sănătății, oprește-te acum. Tratează-ți corpul cu iubire, îmi vine să spun, dă-i să mănânce ce trebuie să mănânce, nu-i mai dea să bea ce nu trebuie să bea
Și nu mai amâna odată, pentru alții dintre voi, dacă nu aveți treabă cu băutura, dragii mei, nu mai amânați să puneți mâna să faceți, să aveți grijă de corpul vostru. Pentru că unii dintre voi sunteți tot timpul cu scuzele în buzunar. Unii dintre voi spuneți mereu, a, nu, că eu am grijă de corpul meu și așa mai departe, eu nu beau, nu fumez, nu știu ce, dar poate ce faci este că stai toată ziua și ești pe analiză. Aici vorbim despre persoane care au exces de analiză, da? Paralizie prin analiză, dacă vrei, și mintea ta niciodată nu se odihnește și atunci corpul tău se vede, bineînțeles, se resimte din punct de vedere al sănătății. O energie foarte joasă, ești tot timpul pe negativ, nu ai încredere în nimeni și în nimic, ești cu garda sus tot timpul, stresul mental este unul foarte, acțiunea mentală, pentru că tot timpul ești foarte, foarte atent, îți poate face rău din punct de vedere al sănătății, da? Ca să ne înțelegem. Nu mai amâna să faci odată schimbări în tine, în ceea ce privește, stau toată ziua și mă gândesc, stau toată ziua și mă uit în jurul meu și toată ziua sunt stresat. Stresul face foarte mult rău. Nu pot să zic altceva. Puneți frână și începe să fii mai optimist, pentru că aici te văd foarte centrat pe lipsuri, pe negativ, pe ce îți lipsește în viața ta, în loc să fii optimist și să zici, aici e vorba despre tu alegi cum vrei să fie viața ta de acum înainte, tu alegi cum să fii din punct de vedere al sănătății, să fii încrezător sau să fii tot timpul așa taciturn, să fii tot timpul trist, să fii tot timpul mie nimic nu merge bine, fiecare cu alegerea lui. Aici e foarte clar acest mesaj, da. Ai nevoie de ambiție, e vorba despre ca și cum un șut în fund, un pas înainte, taurul are nevoie de un șut în fund, dar nu din partea nimănui, ci din partea ta, ca tu să-ți dai seama, să te dezlegi la ochi și să vezi că de fapt tu ești singurul care poate lua decizia să-i fie mai bine în viață și din punct de vedere emoțional și din punct de vedere, de ce nu, al sănătății sau din punct de vedere al materialului, așa, în momentul în care tu vezi cu adevărat că ești pe negativ și că trebuie să fii mai repede pe pozitiv. Dă-ți un șut în fund, îmi vine să zic, dragul meu taur, și mișcă-te din loc, nu mai sta așa doar în gardă tot timpul. Fii mai deschis cu tine, mai înțelegător, mai compasiv cu tine. Da? Ești foarte strict și ești doar pornit pe analiză și îți faci mult rău din punct de vedere al sănătății. Nu pot să zic altceva. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.